Salutare tuturor, aici o să facem un mic review la o punte la țară la mine la Goiești, în sat Pometești. Să vedem ce se ascunde aici pe această punte din vremea comuniștilor, cam acolo a fost construită. Și să vedem dacă putem să o mai folosim și să trecem peste ea. Ia să vedem. Vlad, poate ne faci o mică introducere. Bine ați venit pe canalul lui Cristian Gâlcă. Astăzi vom filma o punte. Puntea, pentru cine nu știe, este ca un pod. Dacă n-ai bani de pod, îl faci cu ceva vecini tăi prin curte. Acolo o să mergem, la golful la frumos să ne întoarcem și vedem înainte. Auzi tractorul dieselul ăla cum trage. Genia vine prins aici pe sârmele astea metalice, se duce în sus pe acolo și susține puntea. Puntea e de lemn și sunt curios dacă poți încă să mai treci pe ea. Între timp s-a construit un pod și lumea trece mai degrabă pe podul ăla decât să se mai chinuie pe aici. Chiar când eram eu mic se trecea pe acolo cu mașina și trecea efectiv cu mașina prin râu direct sau cu căruța, na. Acum fiecare cu ce avea pe vremuri. Am început ascensiunea, să vedem dacă vom reuși să ducem la bun sfârșit această traversare de punte. Ne dă soarele în ochi. Am o carată de vise, ești nebun. Ia uite. Și arată chiar mai bine decât mă așteptam. E tank puntea. Am mai reparat oamenii la ea? Se poate. Trebuie doar să nu te zgâlții foarte tare, nu Vlad? Teatru Focus Pocus aici. Bine, mai sunt și găuri din astea, totul nu e roz. Trebuie să ai grijă la ele. Dar per total e o punte acceptabilă. Acum vedem și stabilizarea camerei. Cel mai important e să mergi pe mijloc, dacă vezi. Aici pe mijloc sunt cuie și e bine să ții piciorul pe mijloc, prin cuiele alea, să nu cumva să cazi. Acum vedem că Vlad aici face bubții, mamă cum se mișcă. Știți, teama numărul 1 e că puntea se învârte și se răstoarnă așa cu tine. Ei bine, asta e destul de solidă și nu pare să se răstoarne, cel puțin nu acum. Uite aici câta groapa, un pas mare, da? Un pas mic pentru noi, dar un pas mare pentru canalul nostru de YouTube. Deci aici am ajuns la Amăradie, puntea trece peste râul Amăradia. Aici e cel mai periculos, aici rupe. Ia să ne uităm puțin la Amăradia, ia să vedem ce plină este. Este foarte învolburată că a plouat zilele astea și are perioade, mai ales vara, când este secată complet. Deci ea aici nu mai are pic de apă în ea. Acum o vedem că o duce destul de bine și este chiar umflată că a plouat. Și aici poți să și pescuiești. Cam ne apropiem de sfârșitul punții, unde ajungem la o secțiune de coborâre. Ia să vedem pe aici. Frumos, avem și noi aici niște lemne să te țină să nu cazi în bot și băgăm o coborâre regulamentară. Și mai în față avem oamenii cu tractorul care sunt și ei la treabă, nu? Șmecher. Cam aici suntem la sfârșitul punții. Aici a murit cineva, Dumnezeu să-l odihnească, probabil înnecat. Știu și eu multe povești aici cu lume care a murit lovită de viitură, adică treceau cu calul, cu căruța pe aici și gen venea viitura și te lua. Venea apa mare, că aici nu e niciun fel de varaj care oprește fluxul apei sau îl controlează și pur și simplu când vine apa mare vine direct și te ia. Și dacă îl supraviețuiești, norocul tău. Uite, Andreea abia așteaptă să se dea jos de aici. Cam asta e puntea. Avem și găuri, ne intră piciorul cu totul. Oameni buni, cam asta fu puntea, zona Olteniei, să zic așa, că pe aici mă învârt eu. Aici vă arătăm plantația noastră. Aici este la Vlad acasă. De ce aici activează de fel? Aici este... Unde stai? Am pătura după alea, nu se vede. Da? A, nu se vede. Nu, acolo. Dar în principiu pe acolo, pe undeva. Mai filmăm cum o să mă culc jos. Bine, hai că... Nu mai, somn ușor, noapte bună, salut! Ca la țară, calul în față. Și acum hârtopul ăsta când noi mergem cu golf pe sub apă. Așa, da. Salut, Calu. Sponsorul nostru, Văcuța Milka, cenușie. Asta e înainte de vopsire. Fii nici ugerare. Aici avem varianta premium, varianta cu pod. Deci aici avem și un pod ca să nu stai să te chinui tu pe punte acolo și să traversezi, mai ales să treci cu mașina pe acolo. Adică prin apa asta tu ar fi trebuit să treci prin partea cealaltă cu mașina. Acum câțiva ani, gen, acum să zicem 15 ani, cred că are vreo 15 ani podul ăsta, trebuia să treci prin apă. A, da, să vă mai arăt aici este biserica, în față biserica satului, iar aici este casa lui Alexandru Macedonski, în depărtare acolo,
este casa lui Alexandru Macedonski, o să o vizităm, dar este îngrădită momentan și nu știu dacă putem să intrăm în ea. Dar așa ca chestie, el a fost aici la căsuța lui. De fapt era lui Taso, dar a stat și el pe aici, cica. Mai scria poezii, se uita la câmpie. Biserica satului. Ce faci, mamaie? Hai că mai fu cineva cu voi, nu? Da, uite, veni și Vlad. Ia uite și pe Vlad. Îl știi pe Vlad? Nu știu. E un prieten de-al meu. Ia să vedem următoarea destinație, a doua punte. Se cam întunecă. Omul meu Vlad o luă cu câinii și cu barosăneala. Hai să vedem dacă ajungem la puntea aia. O să vedem dacă ajungem la minunata noastră punte. O văd pe doamna acolo, în depărtare, dar până focalizăm noi acolo, să fim sănătoși. Cristian, e sigur că e ok pe aici? Bă, dar altfel nu văd pe unde ajunge la puntea aia. Așa, să revenim cu al doilea review la punte aici. Asta e o punte tot așa, da, ca cea de dinainte, se suspendă în aceste construcții de sârmă și se prelungește pe aici. Ok, niște construcții de metal, stâlp de metal aici. Da, e mișto, mișto asta. E mai mișto ca cealaltă. E parcă așa mai solidă, mai fresh asta. Mai șmecher asta. Fresh. Pentru că omul nostru vine cu... E îmbrăcat în maiul. Vine cu scuterul pe pod, că na, de ce nu? Așa. Salut! Și poți să mergi și cu scuterul pe aici. După cum vedem, avem și aici câteva gropițe în care poți să-ți intre piciorul. La urma urmei, e o punte bună, cu nisip, se mișcă și chiar arată super. Cred că este frântă la mijloc, mai are o structură de rezistență la mijloc, că văd că urcăm și după aia o să coborâm iar. Și asta e Amăradia, râul peste care trece această punte. Amăradia se varsă în Jiu pentru doritori. Aici lumea merge la un pescuit, la o știucă, la asta. Așa, frumos. Da, uite, nu e mare. Da, e chiar mișto aici. Aici cred că chiar ai putea să faci plajă. Dar se uită toți ăștia de trec pe punte la tine. Bă, asta e șmecher, și bălângăni, ia uite. De ce trebuie, nu? Avem și văcuțele aici, produc din greu lapte și broaștele la fel produc din greu mătase. Toată lumea produce aici, da? Nimeni nu stă. Puntea reprezintă o trecere dintr-o parte în cealaltă, o schimbare de peisaj, noi teritorii, mergem dintr-un loc în alt tărâm și poate simboliza schimbarea și chiar împăcarea dintre două părți. Cam asta este puntea Pe acolo a trecut tractorul. care unește oamenii, teritoriile și aș vrea să zic ceva util despre Republica Moldova, cum noi suntem același neam, dar nu mi-am pregătit un discurs, așa că salut, frații mei. Și aici am ajuns la întretăiere, deci aici vine o construcție metalică și aici practic se frânge puntea și noi continuăm încolo. Cam asta e puntea, se frânge cred că de 3 ori în total și este mult mai stabilă decât cealaltă. Puntea o văd și ca un fel de purgatoriu, încerci să ajungi undeva, dar încă nu ai ajuns și ai rămas cumva blocat. Bine, dacă rămâi pe punte. Se mișcă asta de fai de capul meu. Ia uite-l pe Vlad, mă, se urcă mai mult. Ia zi, vericule, ce-i facem? Nu știu cum mă mai dau jos de aici, dar... Ești bine, man, ești bine. Stai măcar la poză să-ți facă... Dacă tot te urcași și acolo, e și păcat să nu facem poză. Hai, Vlad, dă-te jos. Cum te urcași tu acolo, așa te și dai jos. Poate mai vine ăla cu scuterul. Nu o fă chiar atât de grav. Cred că poți să faci o tracțiune dacă te chinui. Bun. Pull up. Muscle up. Vlad, aici poți să faci niște tracțiuni aici la bările astea. Un fotbal aici, ceva, că parcă sunt aliniate. Sunt de astea de fotbal. Cred că era teren de fotbal aici. E și Milka aici la produs. Bună. Avem și în două culori aici. Mai așa, mai pe barosăneală. Da, ia uite cât a brusturile în spate, mâncați așa. Uite cât brusturi e acolo, ia uite cât e. Cred că are 2 metri brusturile ăla. Și cum arăți acum, gen ca într-un film din ăla cu Shaolin, așa, podul ăla în spate, ca un fel de poartă, edificiu din ăla cu maoia la intrare acolo. M-am mâncat alea. Gata, mă, ia văcuțele? Gata, mă, la somn acum. Ce să mai... Mai mănâncă seara? Dar ele noaptea oare mănâncă? Mai ai ciugol și ele. Mai mănâncă și ele. Ba, hai pe punte să le vedem cum intră în apă. Ne-am luat rămas bun de la văcuțe și acum mergem spre casă. Iau ce funsele să aici, mâncați și cred că dă dură foc la ceva și se afumă valea asta. Așa, la bagă acolo, tată.
Și așa trec văcuțele apa și se duc acasă. Și cam așa și la țară. Groapa de gunoi a satului se aruncă tot ce se poate aici. Cam asta a fost tot cu vlogul pe ziua de astăzi. Sper că v-au plăcut cele două punți și peisajele noastre de pe aici, de pe la mine de la țară. Și ne vedem la următorul clip. Nu uitați să dați like, subscribe la canal și apăsați pe clopoțel să primiți notificări și comentariu să aflu părerea voastră. Ne auzim data viitoare. Ciao!